Filmele Doctor pentru consimțământ informat este doctorul Răzvan Ionescu. Este foarte bine că în sfârșit, aplaudați-l! Este foarte bine că în sfârșit, iată, avem pe această scenă mai mulți doctori decât are Antena 3 într-o săptămână întreagă. Aia are securiști, nu doctori. Și celelalte canale, să nu mă înțelegeți greșit. Îi dau cuvântul doctorului Răzvan Ionescu. Bună seara tuturor! Nu știu dacă am priză la public ca antevorbitorii mei. Ceea ce vreau să vă spun în seara asta este în primul rând de ce sunt aici. În esență, toți suntem aici să dăm mărturie pentru Hristos. Și fie ca această mărturie a noastră să o considere Hristos înaintea Tatălui Ceresc când vom merge acolo cu toții, să nu se rușineze de noi cum se va rușina de cei care se rușinează de El acum. Amin. Dumnezeu este cu noi! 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 Din mila Făcătorului sunt medic și teolog. Eu n-am atât apetit de luptător, dar m-am apropiat mult de filozofie și stau și gândesc uneori la ce se întâmplă în lume. Uitându-ne la americani, vedem că ei au amendamentul 2 în Constituție care le permite să se apere de guvern. Ceea ce spun acum este pentru românii care aleg să nu aibă gândire critică cu privire la cei care ne guvernează. Deci, a nu avea gândire critică cu privire la cei care te guvernează, dacă parafrazez un personaj important al zilelor noastre, aș spune așa: să nu gândești critic cu privire la intențiile celor care te guvernează, ori nu ești precaut, ori ești prost. Eu nu-mi permit să fac pe nimeni prost, dar neprecauți sunt toți cei care aleg să nu gândească critic. Iar gândirea critică uneori face rabat chiar la marile personalități medicale. Și aș aminti aici o altă mare personalitate a noastră, profesor, doctor, specialist în boli infecțioase, mai curând devenit și specialist în praful de pe drum. Deci l-ați recunoscut. Știți că ne-a spus că dacă mergem pe stradă vrea să ne vadă pe toți mascați pentru că mașinile ridică coronavirusul din stradă și ne-l trimit nouă direct în nas. Am o explicație pentru asta, e din cauza că a stat foarte mult în incinta primăriei București, în preajma lui Gabriela Firea, și probabil s-a contaminat de problemele legate de taxa oxigen, o bătălie pe care noi am câștigat-o împotriva acestei Gabriela Firea. Doamne ferește să nu mă credeți că sunt votant de-a lui ăluilalt. Dar de acolo îi se trage lui Cercel. A învățat cum e cu PM10 și PM2,5. Iertați, asta a fost o întrerupere. Așa, aș vrea să-i transmit pe această cale domnului profesor doctor în praful de pe drum că eu merg de când s-a terminat restricția din starea de urgență, merg cu bicicleta în mijlocul Bucureștiului zi de zi, în traficul, în spatele mașinilor care ridică praful cu coronavirus și n-am pățit nimic până acum. Deci, pentru mine cel puțin, nu e atât de periculos praful de pe drum, o fi pentru alții. Și cu asta închei, las pe domnul Diplan să facă închiderea în seara aceasta și cu Dumnezeu înainte. Datoria noastră este să rezistăm, fiecare în ce fel poate și îi dă Dumnezeu. Doamne ajută! Doamne ajută, mulțumim domnul doctor! Înainte să încheiem cu un moment iarăși muzical, îi dau cuvântul sopranei Alexandra Spireanu,
soprană la un corp celebru pe care toți îl știți, dar n-am voie să spun pentru că e totuși un loc de muncă și nu știm cum e cu dirijorii. Noi avem probleme cu dirijorii în țara asta. Ea va vorbi și după care va cânta împreună cu Rafael, gitaristul trupei Iris. Doamne ajută! Bună seara, România! Bună seara, popor creștin ortodox! Avem Moldova! Avem Oltenia! Avem Transilvania! Avem țara românească! Avem Maramureș! Avem Bucovina! Avem Basarabia! Suntem toți aici! O să fim de fiecare dată aici! Aici a fost! Aici a fost Decebal! Asta e țara noastră! Aici a fost Mihai Viteazu! Aici a fost Vlad Țepeș! Aici a fost Ștefan cel Mare! Aici a fost Brâncoveanu! Toți și-au dat sângele pentru țara asta! Fiecare părinte, pentru copilul lui, pentru neamul nostru! Suntem liberi! Dumnezeu nu poartă mască! Nu m-am născut cu mască! Vreau să fim liberi! Vreau să cred că cei care au murit în 90 aici, ca să trăiesc eu și voi, trebuie să trăim pentru fiecare copil în parte. Trebuie să ducă și ei povestea noastră mai departe. Cum o să o ducă? Legați? Asta e moștenirea din 90? Am ajuns cu mască, nu ne închinăm la sfinți, ne iau icoanele din școli. Ce se întâmplă cu țara asta? Unde au fost cei care trebuiau să voteze pentru familie? Au dormit, au tăcut. Dar noi ce suntem? Noi suntem România! Noi suntem vii? Atunci trebuie să fim împreună. O celulă nu reprezintă nimic, dar mai multe celule sunt un corp. Așa și noi! Unitate! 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 Eu cred în Dumnezeu! Cred în voi! Cred în Maica Domnului! Noi suntem popor de 2000 de ani! Și nu vine unul care habar n-are cine suntem noi să ne spună să stăm închiși! Vreau să cânt! Vreau să cânt românilor! Aici m-a lăsat Dumnezeu! Să-mi fac meseria și să cânt și să vă încânt! Dar să fim liberi! Nu să stăm pe net și să zicem că suntem militanți! Aici se face dreptate! Pentru că acolo nu mai știu să fie demnitari! Nu mai știu să aibă demnitate! Avem coloană vertebrală, nu suntem șerpi să ne tărâm! Noi nu ne ducem acolo, pe scenă, ca să cântăm la scaune goale! Am venit să cântăm aici pentru voi! Doamne, mântuiește neamul creștinesc! Mântuiește-ne pe noi ortodoxi! Și ține-ne, Doamne, uniți pentru totdeauna! Amin! Bravo, Alexandra! Rămâi pe scenă! Ieșiți din casă! Dacă vă pasă! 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 Ieșiți din casă! Dacă vă pasă!